Astăzi, în instituția noastră, se organizează concursul republican la profesii, meserii, la specialitatea bucătar, care are tematica, deci spus anterior, cel mai bun în meserii sau profesii. La concursul de astăzi participă 11 instituții de învățământ secundar profesionale din Republică, având o geografie destul de vastă, de la nordul Republicii și sudul Republicii și centrul. Membrii juriului sunt specialiști în domeniul economic de realizări în industria alimentară, specialiști de forță și de valoare. La Cahul acest concurs se organizează pentru prima dată. De obicei acest concurs se desfășura la Chișinău, dar reieșind din faptul că instituția noastră nu în primul an își pregătește viitorii muncitori în acest domeniu, respectiv anul acesta s-a decis să se desfășoare la Cahul, unde dispunem de toate condițiile pentru desfășurarea respectivului concurs. În anii anteriori, instituția noastră s-a plasat pe locul 3 la specialitate. Spre finele concursului, după evaluarea rezultatelor teoretice și practice, se vor oferi de către Centrul Republican de Creație și Cultură a Tineretului Studios din Învățământul Secundar Profesional premii, diplome ce vor confirma participarea la acest concurs. Concursul este organizat în instituția noastră de către Ministerul Educației și de Casa Republicană de Creație și Cultură a Tineretului Studios din Învățământul Secundar Profesional. Sunt Constantin Vârcă, șeful secției de creație tehnică de la Centrul Republican de Creație și Cultură din Chișinău, a tuturor școlilor profesionale din Republică. Astăzi suntem bine primiți în cadrul concursului republican cel mai bună meserie la bucătari, aici la școala din numărul 1 din Cahul. La momentul de față merge proba teoretică, dar cu organizarea și desfășurarea concursului, dânsii la moment s-au prezentat la gradul superlativ. Sunt elev la 33 al școlii profesionale orașul Cahul. Grupa noastră este la un nivel pregătit. Am așteptat acest concurs de mult timp. În continuare urmează proba practică, la care sperăm să obținem rezultate bune, cele mai bune.